oamenii de afaceri, artiștii sau chiar meseriașii, care vorbesc cu siguranță și încântare despre meseria lor, mintea, gândurile și priceperea lor, profit și calitate și nivel de civilizație și alte multe, revarsă valuri de șarpe care atrag și cuceresc și subjugă inimile neumplute de nimic sau pline într-o oarecare măsură de deșertăciune. Iar celor adumbriți de Duhul Sfânt li se par stupizi, grosolani, lacomi, iubitori de plăceri, adică spurcați, proști și diavolești nerostind și nefăcând nimic care să amintească sau să semene cu viețile sfinților, cu faptele lor sau să fie după dreptarul Evangheliei. Ia seama ce te atrage. Sfântul Vasile cel Mare spune, dacă cineva se laudă cu frumusețea trupului său, cu strălucirea părinților, atunci sufletul lui nu se laudă în Domnul. Unul ca acesta se laudă cu deșertăciuni. Nu au ceva vrednic de laudă nici cei care practică artele medii, conducătorii, doctorii, oratorii sau arhitecții, care construiesc cetăți sau piramide sau labirinturi sau alte construcții costisitoare sau construcții colosale de clădiri. Cei care se laudă cu acestea n-au sufletul lor în Domnul. Sfântul Siluan Atonitul spune, cine poartă întru sine pacea Duhului Sfânt, acesta revarsă această pace asupra celorlalți, și cine poartă întru sine Duhul răului, acela revarsă acest rău și asupra celorlalți. Dacă cineva nu are Duhul lui Hristos, acela nu este al lui. Așa cum pântecele sfinților va deveni un izvor de apă vie, de viață dătătoare, tot la fel oamenii plini de Duhul deșertăciunii revarsă în jurul lor apă tulbure și de moarte dătătoare. Este evident că oamenii prea plini de Duhul deșertăciunii revarsă în jurul lor ceva și hrănesc și adapă sufletele unor oameni și le sădește în suflet acest ceva. În sensul de mai sus, orice meseria sau intelectual care vorbește cu încântare de meseria sau ocupațiile lui, adică de cele pământești, revarsă în jurul lui apă tulbure și nu o apă de viață făcătoare. Orice om care vorbește cu încântare de studiile lui, de călătoriile lui, de proprietățile lui, ba chiar de familia lui, revarsă în jurul lui apă tulbure de moarte dătătoare. La fel, cine vorbește cu încântare de hobby-urile lui, de diplomele lui, talentele lui, sau chiar de calitățile lui, ca să nu mai spun de distracții și lux, și comodități și plăceri, răspândește în jurul lui apă de moarte dătătoare și nu de viață dătătoare. La început zgomotul apei revărsate atrage, căci la fel ca și sfinții și acești slujitori, ai deșertăciunii, revarsă ceva din ei, dar apa lor este tulbure și de moarte făcătoare. Dar pentru cei care n-au văzut altfel de apă, este însăși mâncarea și băutura lor. Iar ai opri să o bea înseamnă pentru ei că tu vrei ca ei să nu mai bea și să mănânce nimic. De aceea te vor urî și te vor lepăda ca pe un rău. Creștinul, chemat fiind la patria cerească, știindu-se aici pe pământ ca un peregrin și ca un venetic, nu trebuie să-și lege inima de nimic pământesc. Diavolul există și lucrează în inima noastră prin aceea că noi ne legăm de lucruri pământești. Legarea de cele ale lumii înseamnă rătăcire și duh diavolesc. Cele materiale, atunci când ne atașăm de ele cu inima, când ni le dorim nouă sau altora, ucid sufletul prin îndepărtare de Dumnezeu, izvorul vieții. A te împătimi de lucrurile pământești este idolatrie. Inima care se consumă din cauza obiectelor de folosință zilnică, mai cu seamă atunci când le strângem peste măsură, părăsește pe Domnul. Dacă ne va spori pasiunea pentru cele pământești, se va micșora proporțional credința în bunătățile cerești.
va slăbi tot mai mult dragostea față de acestea și în același timp dragostea de Dumnezeu și de oameni. Clipa când simți că te-ai legat de cele pământești și cea când te-ai îndoit de adevăr este momentul intrării diavolului în tine, care îți poate trezi în tine orice patimă pentru ca mai târziu, pe măsură ce o accepti, să pună stăpânire pe tine și să te ducă unde vrea ca pe un captiv, legat de mâini și de picioare. Observăm în noi înșine cum luptă credința cu necredința, forța binelui cu forța răului, iar în lume Duhul Bisericii cu Duhul lumii. În lume veți distinge în ordinea spiritului două poziții opuse, una a luminii, cealaltă a întunericului, una a binelui, alta a răului, una a religiozității, duhovniciei, alta a necredinței și secularismului. De unde se trage aceasta? Din lupta celor două puteri opuse, puterea lui Dumnezeu și puterea diavolului. Dumnezeu lucrează în aceea dintre fiii săi care îi arată ascultare, diavolul în fiii neascultării, Duhul care lucrează în fiii neascultării. Și eu simt în mine adesea lupta dintre cele două tendințe opuse. Uneori când încep să mă rog, puterea cea rea mă apasă chinuitor. Îmi împovărează inima ca să nu mă pot înălța cu ea către Dumnezeu. Nu te bucura când câștigi ceva. Domnul să-ți fie sigura și statornica bucurie. Singurul și statornicul câștig. El știe cum să te conducă fără mari necazuri în viața de acum și cum să te aducă la sine în veșnica împărăție. Consideră orice lucru în lume ca pe o umbră trecătoare. Nu îngădui inimii să se lipească de ceva, nu da importanță la nimic din cele ce sunt ale lumii, nu spune nădejdea în ele, alipește-te de singura realitate nestricăcioasă, prea înțeleaptă, nevăzută, Dumnezeu. Ne privim noi la cele ce se văd, ci la cele ce nu se văd, fiindcă cele ce se văd sunt trecătoare, iar cele ce nu se văd sunt veșnice. Mult m-am mirat de expresia de mulțumire, înțelepciune și liniște pe care o au fumătorii de multe ori pe chip. Și cred că aceștia intră prin această jertfă în atingere cu Duhul deșertăciunii. Și așa cum Duhul Sfânt îi învață tainic pe oameni taine de negrăit, așa și pe aceștia Duhul necurat îi învață tainic tainele nelegiuirii și lepădării de Dumnezeu. Aceștia se simt cumva îmbogățiți și mai mult decât simpli oameni din contactul cu deșertăciunea. Și nu numai fumătorii, dar și bețivii, petrecăreții, desfrânați, răsfățați, cântăreți, yoghinii, sectanții, par a avea ceva în plus față de ceilalți. Așa cum oamenii plini de Duh se numesc duhuri și slujesc lui Dumnezeu, așa și aceștia îi putem numi duhuri necurate, lucrătoare a toată răutatea. Aceasta este starea la care tind cei care sunt trupuri pentru a se însufleți, motiva și avea un sens. Cel născut din Duh, Duh este. Sfântul Ioan de Kronstadt spune: sau ne apropiem de Dumnezeu cu mintea și cu inima și ne facem un duh cu El, sau ne îndepărtăm de Dumnezeu, făcându-ne un duh cu diavolul, supunându-ne puterii lui. Întâlnirea cu puternicii locului umple sufletul de încântare deșart, cu multă putere, la fel îndulcirea, vederea și prezența în casele lor, în mașinile lor, pe proprietățile, magazinele și firmele lor și bunurile lor deșarte, și strălucitoare, apreciată, dorită și adorată de toată mulțimea celor ce nu au Duhul Sfânt în inimă. Duhul deșertăciunii lucrează cu putere uneori, chiar numai la auzul numelui slujitorilor lui Mamona, la vederea și auzirea știrilor despre ei, în ziare și la televizor. Încântarea deșartă e semnul fără greș că omul e sub influența Duhului deșertăciunii. El se poate încânta de munca lui sau a altora, de lucrurile lui, de aparatura lui sau a altora, sau de performanțele trupului lui sau al altora. Nu rare ori el se încântă cu încântare deșartă, vizitând biserici și mănăstiri
și vorbind cu duhovnici renumiți sau chiar vorbind cu creștini despre Dumnezeu, după care trec la alte lucruri care îi încântă. Sigur, ei pot mulțumi lui Dumnezeu pentru că sunt civilizați, au bunele maniere, care sunt și ele încântătoare, dar inima lor este beată de deșertăciuni. A te umple de duhul deșertăciunii și a te încânta este același lucru. Orice te încântă face ca inima ta să dea o importanță necuvenită unui lucru, să se lege de acel lucru, adică să se lege de pământ, în loc să te dezlegi și să învii duhovnicește. Tu te legi și mori duhovnicește. Te încânți când numeri banii, când primești bani, când faci planuri, când îți imaginezi câți bani vei câștiga, ce afacere vei face, când înșeli, când furi. Te încânți de măiestria ta, când batjocorești, când râzi, când te duci la teatru, spectacole, asculți muzică, bei, mănânci, intri în restaurant, când faci ceva pe care puțini își permit să le facă, când călătorești, chiar când te duci la locuri sfinte, unii în loc de evlavie simt încântare că au ajuns unde alții nu au ajuns. Te încânți când te înalți pe aripile visării, când ești aproape de puternicii zilei, când auzi de ei, când citești de ei, când vorbești de ei, te încânți vorbind ce ai făcut tu, de amintirile tale, de mâinile tale, de părul tău, de copiii tăi, de soția ta, de prietenii tăi, de școala ta, de țara ta și de țara altora, de neamul tău sau de neamul altora, te încânți de aparatura electronică, de jocuri și de calculatoare, de telefoane, de haine, de mașini, de magazine, de echipe de fotbal, de cântăreți, de culori, de lumini, de sănătate, de mușchi de avere, de întâlnirea cu părinții duhovnicești, te încânți cu motiv real sau imaginat sau fără motiv, sau râzi prostește sau te încânți de seriozitatea ta. Toate sunt rele dacă te încânți și unul și contrariul său, în egală măsură, căci te leagă de pământ, alungă evlavia, face loc în inimă Duhului Lumesc. Oamenii deșerți iubesc să vadă cum și alții sunt cuprinși și umpluți de Duhul deșertăciunii, cum mulțimi imense saltă umpluți fiind de Duhul deșertăciunii, care pare că îi face vii, dar ei sunt morți, păpuși în mâinile dracilor, umpluți de Duhul deșertăciunii.